spină, ca plânsul violinei în surdină, apoi își schimbă fără de veste tonul și uimit la auzi cum suie din nou diapazonul. Și șuieră, și fluieră, și vuie, și vâjie, și hohotă, și geme, într-un amestec înfiorător de boce și de baie și blestem. Ah, ce frumos, ce potolită vreme, ce veac senin fusese până ieri. Ai fi crezut că firea amăgită de visul cald al somnoroasei veri, așa bogată în fermecate vise, dormea, dar s-a trezit, văzând fugită viclana vară pe care o amăgise. Acum, când înțelege adevărul, se zbate ca o mamă părăsită și de